Dragii mei, bun găsit! Astăzi avem o rețetă tare simplă și tare frumoasă. Facem ardei capia umpluți cu brânzeturi și băgați la cuptor. E o mâncare simplă de vară, potrivită și pentru prânz și pentru cină. Abia aștept să vă arăt rețeta aceasta de care eu sunt foarte încântată. Avem aici ingredientele pentru 4 porții, adică pentru câte o jumătate de ardei capia foarte mare, umplut cu multe brânzeturi. Dacă nu găsiți ardei capia așa imensi cum am avut eu, puteți să folosiți ardei mai mici și să considerați, știu eu, un ardei pentru o porție. Nu uitați că ingredientele le găsiți și la descrierea videoclipului, ca să aveți timp să le citiți cât e nevoie. Cel mai important lucru la rețetă sunt brânzeturile. Aș zice că feta nu trebuie să lipsească, dar aveți grijă cu ce o combinați, adică nu combinați feta cu parmezan, de exemplu, pentru că veți avea un preparat foarte sărat. Dar puteți pune un cașcaval mai puțin sărat și de asemenea veți vedea că eu am folosit și brânza noastră de vaci. Rețeta e de influență grecească, grecii nu ar folosi brânză de vaci, dar eu am adaptat-o la gusturile noastre. Brânza de vaci aduce cremozitate, puține calorii și nu are sare. Începem cu brânza feta, o dăm pe răsătoare sau o zdrobim pur și simplu cu dinții unei furculițe, după cum vă e mai ușor. Brânza feta e foarte sfărâmicioasă, dar se topește frumos în cuptor fără să curgă și are aroma aceea specifică, ușor sărată, dar foarte, foarte gustoasă. Am mai folosit și 100 de grame de cașcaval puțin sărat. Cașcavalul se va topi în cuptor și va închega toată compoziția de brânzeturi. Am ales un cașcaval puțin sărat, tocmai ca să echilibrez salinitatea brânzei feta. Și, cum spuneam, am folosit și brânză de vaci, brânză grasă cu foarte puțin zer, pentru că zerul acela ar curge în cuptor, deci alegeți o brânză cât mai uscată, cât mai grasă. Nu am mai pus sare în amestecul de brânzeturi, am pus doar piper, oregano uscat și usturoi trecut prin presă. Asta e tot, brânzeturile nu au nevoie de nimic mai mult decât să le amestecăm puțin cu dinții unei furculițe până când obținem un fel de pastă. Vă sfătuiesc să o gustați acum puțin cu o linguriță ca să vă dați seama dacă nu cumva e prea sărată și să mai adăugați puțină brânză de vaci, poate, sau poate dimpotrivă ați ales alte brânzeturi care ar avea nevoie de mai multă sare sau de alte condimente. Ungem cu ulei de măsline o tavă care va merge la cuptor. Acum avem roșii cărnoase, proaspete, dulci, bine coapte, e păcat să nu profităm de ele, așa că eu am tăiat roșiile cu bulețe mai mari, le-am pus în tavă. Am tăiat felii subțiri, o jumătate de ceapă roșie. Am folosit ceapă roșie pentru că are o aromă mai blândă, e mai puțin iute și se caramelizează mai frumos în cuptor. Și am feliat și usturoiul. Am pus și ceapa și usturoiul în tavă peste roșii. Am adăugat cam o linguriță cu vârf de oregano uscat, le-am amestecat bine și am dat tava la cuptor. Cuptorul trebuie să fie preîncins la 200 de grade și tava cu roșii stă acolo 10 minute cât timp ne ocupăm de ardei. Am ales ardei capia pentru că au o textură care nu se înmoaie atât de ușor la cuptor, plus aroma lor dulceagă și deosebită. Alegeți ardei mari, drepți, pentru că îi vom tăia în două pe lungime și trebuie să aibă stabilitate și să fie adânci ca să îi putem umple. Bineînțeles, îi spălăm, îi curățăm de cotoare și de semințe și distribuim amestecul de brânzeturi în cele 4 jumătăți de ardei. Scoatem tava cu roșii din cuptor și peste roșii, care încă nu sunt suficient de bine gătite, așezăm ardei. Peste ardei punem cealaltă jumătate de ceapă roșie feliată subțire. Se va carameliza și va aduce și aromă, va aduce și gust în preparatul nostru. Și pentru că e un preparat mediteranean, încă puțin ulei de măsline turnat deasupra nu face decât bine. Acoperim tava cu folie de aluminiu și o dăm la cuptor pentru 15 minute. După cele 15 minute, deschidem cuptorul, îndepărtăm folia, între timp ardeii s-au gătit, brânzeturile s-au topit puțin,
Îndepărtăm folia și lăsăm tava în cuptor încă 20 de minute. Între timp eu am dat drumul și la funcția grill ca să se rumenească frumos deasupra. Ardeii s-au gătit, roșiile s-au caramelizat, brânzeturile s-au topit, ceapa este și ea caramelizată, nu rămâne decât să presărăm verdeață proaspătă deasupra și să ne așezăm la masă. Ardeii umpluți cu brânzeturi sunt un preparat de vară pe cât de simplu, pe atât de gustos. Puneți alături și o lingură din sosul de roșii caramelizat din tavă și veți avea parte de o masă pe cinste. Dragilor, sper să vă placă rețeta aceasta, sper să o încercați. Aștept în comentarii să-mi spuneți ce brânzeturi ați folosit și cum au ieșit ardeii umpluți. Până la rețeta viitoare, care va fi la fel de simplă și de bună, vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!